Acum urmărim fenomenul pe nume Gabi. Uite-l, uitați-l acolo, este o bestie în desfășurare. Uitați-l, are și arme. Ca să nu știi că filmăm, prost ești. Avem aici doi locotenenți care le caută. Bine, gata. Uite mingea. Și o parte din armă, uite. Nu mă mai filmă pe mine. Nu te-a filmat. Acum te filmez dacă stai în fața mea. Ok. Sunt filmos aici. Uitați fenomenul. Uitați fenomenul. Uitați-l, acel băiat mic. Ok, se pare că fuge. Hai să mergem după el. Uitați-l, uitați-l. Acel băiat. Ce? Mă joc. Uite, tragi tu o carte. Tragi o carte. Trag acum. Oh! Oh, nu e bun. Că dacă e bun. Eu trag. Rar! Este, mă! Dacă mă joc cu meci. Ok. O să merge pe ascuns, ok? Uite înapoi, ok? Acum mă duc. Oh, am la bătaie. Din nou. Greu e jocul ăsta. Asta e a ta? A cui e? Vezi că ți-ai uitat mingea acolo. Ți-ai uitat mingea acolo. Vezi, mă, că ți-ai uitat mingea acolo, du-te și ia-o. Că se joacă ea cu ea, hai, du-te, du-te, repede, repede! E mingea ta? E șmecheră, nu?